Câte vreme am fost la părinți în casă și am umblat cu mașina la tatălui meu, luam fiecare groapă la rând și nu-mi păsa. Iisus astăzi se uită la tine și la mine și mă întreabă, pentru ce plângi? Spune Biblia că Petru a ieșit afară și a plâns cu amar. Cu amar. Am stat și m-am gândit, dacă și Iuda ar fi plâns, probabil că și pentru el era o șansă. Nu? Obișnuiesc să spun, dragii mei, eu nu consider păcatul lui Iuda mai grav ca lui Petru. Părerea mea este că amândouă păcate sunt la fel de grave. Știți care e diferența? Unul a căzut în păcat, celălalt a trăit în păcat 3 ani jumate. Astăzi, dacă cumva cineva de aici are o problemă, un păcat, vreau să te motivez. Plânge înaintea Domnului pentru păcatul acela, pentru că e un plâns bun și Dumnezeu vrea să-ți dea iertare. Amin. Dragii mei, dacă vă uitați la Iuda, ce bine a jucat rolul dublu omul acesta 3 ani jumate. Spune la un moment dat, banii ăștia se puteau da la săraci, zice. Și ai fi spus, mă, ăsta e cel mai milostiv om din lumea asta, mă. Dacă era a lui Miru, n-ar fi zis asta. Ați înțeles? Că întotdeauna e ușor să faci bine cu banii altuia. Dacă zice, ăștia se puteau da la săraci. 3 ani jumate omul acesta folosește fățărnicia, minciuna, hoția, spune Biblia că lua el ce se punea în pungă. Și vreau să vă spun, trăirea continuă și conștientă în păcat te va lăsa fără lacrimi și îți va lăsa inima împietrită. Ce mult îmi place de Petru, iese afară, plânge. Plânge. Câte vreme am fost la părinți în casă și am umblat cu mașina la tatălui meu, luam fiecare groapă la rând și nu-mi păsa. De cât timp am mașina mea, încerc să ocolesc fiecare groapă la rând. Știți de ce? Că mă costă ceva. M-am uitat la surorile mele, câtă vreme le-o cumpăra mama rochii, nu le-a convenit. Acum când ele muncesc și își cumpără, ca și al lui mama a fost, că nu s-a altcumva. Le convine. Dragii mei, vreau să vă spun asta, să învățăm un lucru foarte important. Dumnezeu astăzi ne cere să punem patos, să punem preț, să plângem pentru lucrarea Lui, pentru lucrătorii Lui. Atunci când cade un lucrător, tot internetul în 3 ore e plin de sute de mii de mesaje. Dacă timp lucrătorul ăla stă în picioare, nimeni nu o mijlocește pentru el. Ați înțeles ce spun? Dumnezeu astăzi ne întreabă, pentru ce plângi? Problema bisericilor noastre, dragii mei, nu știu cum este la voi la Viena, nu vă cunosc și bine să nu cunoști. Duhul Sfânt cunoaște pe fiecare, slăvit să fie Domnul. Dar problema al bisericilor noastre este că avem mulți oameni care se plâng și puțini care plâng. Repet, avem mulți oameni care se plâng și foarte puțini oameni care plâng. Știți cât timp ne vom plânge de comitet? Cât pentru comitet? Știți câte vreme ne vom plânge de cor, de fanfară, de nu știu ce lucruri din biserică? Cât timp nu plângem pentru ele? M-am uitat în viața mea și în momentul când am plâns pentru un serviciu divin care urma să aibă loc în biserica noastră, pentru un invitat anume, pentru o predică anume a unui alt frate, vreau să vă spun, dragii mei, cât de slab a fost programul ăla. Eu am plecat acasă cu ceva. Dacă ai luat o zi de post, dacă ai stat în rugăciune și în mijlocire și în lacrimi pentru serviciul acela divin de duminică sau de sâmbătă seara, și dacă o dat cel mai slab om din biserică îndemn, ai plecat acasă cu ceva. Știi de ce? Că te-a costat.